Salutatori jos la o nouă serie și aceasta este Minecraft. Bă, lasă-mă pace. Jucăm cu prietenul nostru Max și da, o să vă arăt casele, ce am făcut eu și cu Max aici. Și o să vă arăt și caruselul, cum merge și toate chestiile astea, știți? Da, și eu am un bag urât cu răpeți. Deci, dacă aveam o armură de iron. Da, și în loc de armură am răpeți. Deci, dacă m-a ajutat, nu mai pot să repară loc. What the fuck? Deci, da, bagul ăsta e foarte urât. Da. Poate raportăm, cine știe. Da, și sper să vă placă ce am făcut eu aici și cu Max. Bun, hai mai întâi să începem caruselul. Da? Hai bă, încearcă tu, că eu nu pot. Știi că... Și? Știi că am răpețile. Hai că te aștept la finish. Care ajunge primul, tu ajungi. Eu? Hai, și înapoi. Stai, te aștept aici și mai vin o dată, da? Da. Uau, bă, calcatranul! Doamne! Da, am dat eu acasă. Uf. Mă pus din cap. Hai jos acolo. Bă, eu nu mai iau nicio armă din ca, iau numai lopețe, mă fac cu mâna așa de lopețe. Bă, Ia drecu. Bate acolo. Ieși! Bă, ce făcut eu? oare asta să... Bă, îți dau un cart? Nu, mă, că știi că-l pierzi. Bă, hai să luăm un ce. Hai să luăm un ce la... Aveam vreo 5 lopeți și mai 3. Hai să punem un chest la ăsta parc. La carusel punem un chest. Oh my gosh, cât să bea de încât. Strica și un turnăcol de ei. What? Că baga asta e foarte... la un antivirus. Chiar bun. Tu ai antivirus, mă? What? Asta e bagă. Da, hai să vă prezint acum casa. O vedeți, e foarte frumoasă. Bravo, nu? Și pe aici. Stați să vedeți, vină mă sus acolo ca să arătăm modelul de casă. A, da. Bă, deci Am făcut noi sus cu redstone, dar stați că vedem. Vedeți voi. Uite așa puteți pune la casă de sub și aici în caz că se închide lumina, deschideți curentul. Oh, scuze. Închideți curentul. Da, doar că este un mic bug și o să închid cam greu. Scuze-mă. Merge? Ne? Da, merge. Merge. Vedeți voi, am pus redstone, am făcut. Bă, ce caută porcul acolo? Cunituri. What the fuck? Un porc la iepuri. Ești! Și tot iepuri. Ești, bă! Mă duc în casă, mă culc. Hai să ne culcăm. Și vă mai prezentăm noi dimineața. Cam Așa. Încheiem aici episodul? Bă, hai să mai stăm alea. Bine. Cât mai avem? Ce să mai facem? Filmăm de 4 minute. Bă, până la 6. Hai să filmăm până la 6. Oh my god. Deci scuze. Max vrea să filmăm până la 6. Plus 2 minute, adică. Oh my god. 6. Încă un bar la tine. Încă un bar la tine. Deci stai jos aici, să vezi că cad bucăți din scări când te urci pe ele. Vino jos. Vino mă jos. Ce mă? Ce face? Vino jos.
A, știu ce se întâmplă. Stai, Haide bă. bucăți de... Știu. Așa se întâmplă la Minecraft. Păi, bă, filtră, să-ți bag în Hai, ce mai prezentăm? Da. Copaci ăștia, uite aici. Și copaci, bă. Pădurea asta, nu vezi? Oh, Andrecu. Ce mai facem? Că n-am mai tăiat noi din ea. Bă, hai să închidem episodul aici, pentru că nu mai avem ce face. Da. Vom face- Deci cam asta a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Eu am fost Rafael și cu Max Aici, și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Zici tu, pa! pa!